Pe mine m-a scandalizat proaspăt atitudinea unui deputat important din fracțiunea comunistă, Caciuc. Atitudinea lui de gopnic cocalar. Deci nu știu cum se spune corect pe aici. Ambele variante am impresia că sunt corecte. Deci am citit astăzi un articol în care Caciuc îl numește în termeni practic de pușcăriaș pe Lupu, pentru că acela, respectivul, s-a adresat la poliție cu o plângere împotriva unui coleg de partid, împotriva lui Petrenco. Nu știu care a fost motivul, l-a agresat probabil. Oricum, dacă Lupu, ca și cetățean care a simțit că i s-au încălcat drepturile, s-a adresat la poliție, avea tot dreptul să o facă. Și să auzi de la un deputat cuvinte de dispreț față de cineva care a decis să-și apere demnitatea, onoarea, drepturile pe cale legală, să caute dreptate la organele abilitate ale statului să facă dreptate, este culmea. Cât dispreț nu trăiește individul ăsta față de legislație, față de justiție. Vă imaginați cum se poate schimba în țara asta ceva dacă cel mai mare partid de guvernământ, deci unul din liderii acestei fracțiuni din Parlament, se raportează la gesturi de genul ăsta ca un pușcăriaș veritabil, ca majoritatea lor de fapt. Poate că și eu acum exagerez când spun ca un pușcăriaș. Nu am de unde să știu că toți se comportă anume așa. Poate că sunt excepții sau poate chiar majoritatea lor au alte idei decât cele altoite în această instituție monstruoasă. PCRM totuși e cel mai mare partid, dar de opoziție, nu de guvernare. Eu am spus de guvernare. A fost la guvernare odată. Nu, eu am greșit, dar dacă e cel mai mare partid de opoziție, respectiv, este și acum este cel mai important partid cotat. Am în vedere ca și popularitate, majoritatea populației a votat pentru el. Deci, vă dați seama cum se raportează în general populația țării la idei de legalitate, de justiție. Ăsta spune că nu s-a comportat ca un bărbat adevărat, deci trebuia să ia afară și să-i dea în cap, să arate că e bărbat. Să nu fie șiret de la încălțăminte. Deci chiar nu că scandalizat, dar m-a îngrozit această atitudine și sper ca să fie blamată de societatea civilă, de populație în general. Pentru că e inacceptabil. Nu cred că a făcut unicul gest normal în toată cariera lui politică. Doar pentru chestia asta îl respect. Pentru restul a fost un oportunist jalnic. Dar uite, pentru gestul ăsta îl respect. Și aici a sărit Caciuc pe el. Mersi pentru atenție.